Când creezi o nouă colecție, trebuie să fie un amalgam între ceea ce vedem vizual și ceea ce percepem senzorial. Mă numesc Gabriela Mureșan, sunt cofondatoarea brandului Muri Chocolatier. De meserie sunt specialist în relații publice. În primul rând sunt antreprenor, în al doilea rând sunt și chocolatier, deci sunt și angajator și angajat. Sunt și soție, și fiică, și soră și cel mai important rol, cel de mamă. Povestea cu ciocolata a început în anul 2017, când am primit cadou un curs cu ocazia aniversării, un curs de ciocolaterie. Și am participat împreună cu partenerul meu de viață. A fost una dintre cele mai frumoase aniversări. Ne-am descoperit o pasiune spre ciocolaterie artizanală. Pot spune că el a fost mult mai îndemânatic decât mine. Stăteam în dubiu dacă să-mi continui pasiunea recent descoperită și cumva îmi lipsea curajul. Trebuia să mă întorc la un job care presupunea foarte multă rutină, într-o multinațională. Cred că povestea tuturor care descoperă pasiuni și se reorientează către alte domenii. Prima noastră bomboană de ciocolată a fost făcută pe masa din bucătărie, de acasă. A fost o tentativă de a recrea câteva modele pe care le-am văzut și pot să spun cu mâna pe inimă că am fost atât de mândri de ce a ieșit din mâinile noastre, ceea ce ne-a impulsionat mai departe să încercăm, să testăm. Pentru a stăpâni acest domeniu al ciocolăteriei artizanale, trebuie să ai la bază cunoștințe solide. Singura modalitate prin care poți să ai cunoștințe solide este să faci un curs cu un maestru ciocolatier. În România, la vremea respectivă, nu exista niciun maestru ciocolatier care să poată să însumeze un curs și să îl putem urma. Așadar am decis să plecăm în Belgia, unde am urmat un curs de ciocolaterie artizanală cu maestri cioccolatieri. A fost un curs care ne-a deschis mintea și ne-a dezvoltat abilitățile. Bineînțeles, toate aceste abilități au fost completate de testările făcute în propriul atelier. Dacă mergi în Belgia, o să observi pe o stradă că sunt cel puțin 3-4 ciocolaterii artizanale. Toți au tipicul lor și produsele lor. Nu se aseamănă unele cu altele, gusturile sunt diferite, formele sunt diferite. Fiecare cioccolatier vine cu ceva inedit, cu arome noi, cu o prezentare mai deosebită. Ceea ce și la noi în România începe să se observe tot mai mult în piața actuală. Primul produs a fost în genul unei bijuterii de ciocolată. Așa a fost gândit tot conceptul, de bomboane pictate manual. A fost un produs care în România nu exista la momentul respectiv, deci a fost o noutate și chiar ne-am mândrit foarte mult cu acest lucru. Procesul de fabricație începe dimineața de vreme și nu cum se așteaptă toată lumea, cu cafeluță, ci cu planificarea producției din ziua respectivă. Sunt câțiva pași simpli, se pictează formele, se toarnă coaja ciocolatei, se realizează ganașurile, bineînțeles din rețete secrete, fiecare cioccolatier are rețeta lui și la sfârșit se toarnă talpa bomboanei de ciocolată.
Se lasă în frigiderul de ciocolată timp de 24 de ore pentru cristalizare, se scoate din forme și pe urmă se mai lasă la păstrat încă 24 de ore pentru ca bomboana să fie desăvârșită. Mai apoi doar se ambalează. Deci întreg procesul durează minim 3 zile. Materia primă folosită de noi este ciocolată belgiană, elvețiană și franțuzească. Fiecare colecție încercăm să o adaptăm tipurilor de ciocolată cu care lucrăm. Sunt 4 tipuri principale de ciocolată cu care lucrăm: ciocolată cu lapte, ciocolată neagră, ciocolată albă și celebra ciocolată roz ruby, cu completări care sunt ciocolată cu fructul pasiunii, cu caramel și încă un tip de ciocolată, dar este secret. Partea de constelații este necunoscut. Este ceva ce nu putem atinge noi palpabil. Și atunci am încercat să transpun în ciocolata noastră ceva ce nu poți atinge, dar îl poți savura. Adică am adus constelația de pe cer în diferite forme și culori în produsele noastre. Sunt mici bijuterii din ciocolată artizanală, care în primul rând îți încântă ochii și în al doilea rând îți încântă papilele gustative și în al treilea rând sufletul. Cine ne alege produsele dorește să aibă o experiență completă, să aibă efectul de wow. Produsele noastre sunt foarte dorite, mai ales din prisma că ele sunt oferite cadou și atunci încercăm să facem această experiență pentru colaboratorii noștri să fie completă. Inclusiv trimitem pachetele noastre cu ciocolată destinatarului final, care trebuie să primească cadou și atunci totul este la superlativ. Împachetarea, alegerea bomboanelor, cardurile scrise de mână cu diferite mesaje. Pentru ca experiența să fie completă și pentru a oferi bucurie, pentru că până la urmă oferim bucurie prin produsele noastre. Provocarea este că nu întotdeauna am dispoziția necesară de a crea, nu întotdeauna ai inspirație. Mi-am dat seama că pentru mine noaptea este cel mai bun moment pentru inspirație, pentru că atunci pot să gândesc mai multe elemente care îmi pot aduce un produs nou. Indiferent că vorbim de întâmplările dinainte cu o zi sau doar faptul că mergi pe stradă și vezi clădiri, oameni, vorbești cu oamenii apropiați, vorbești cu colaboratorii. Calea spre fericire este modalitatea noastră de a ne adapta la întâmplările din viața noastră și cum reușim să trecem peste aceste întâmplări și care este outcome-ul. Pentru mine a fost unul fericit, deoarece mi-am găsit pasiunea și încă, după 4 ani, lucrez în acest domeniu.